Și Duhului tău. Domnul este luminarea mea și mântuitorul meu, de cine mă voi teme? Domnul este păzitorul vieții mele, de cine mă voi înfricoșa? Din epistola întâi către Corinteni, a Sfântului Apostol Pavel, citire. Fraților, voi sunteți trupul lui Hristos și mădula de fiecare în parte. Și pe unii a pus Dumnezeu în biserică, întâi apostoli, al doilea proroci, al treilea învățători, apoi pe cei ce au darul de a face minuni, apoi darurile vindecărilor, ajutorările, cârmuirile, felurile limbilor. Oare toți sunt apostoli? Oare toți sunt proroci? Oare toți învățători? Oare toți au putere să săvârșească minuni? Oare toți au darurile vindecărilor? Oare toți vorbesc în limbi? Oare toți pot să tălmăcească? Răuniți însă la darurile cele mai bune și vă arăt încă o cale care le întrece pe toate. De a-și grăi limbile oamenilor și ale îngerilor, iar dragoste nu am. Făcut-o mama ramă sănătoare și chimval răsunător și de a-și avea darul prorociei și taine toate le-aș cunoaște și orice știință și le-aș avea atâta credință încât să mut și munții, iar dragoste nu am, nimic nu sunt. Și de-aș împărți toată averea mea și de-aș da trupul meu ca să fie ars, iar dragoste nu am, nimic nu-mi folosește. Dragostea de nu grabdă, dragostea este binevoitoare, dragostea nu se poartă cu necuvință, nu pismuiește, nu se laudă, nu se trufește. Dragostea nu caută ale sale, nu se aprinde de mânie, nu gândește rău, nu se bucură de nedreptate, ci se bucură de adevăr. Toate le suferă, toate le crede,